Mucenicul tău, Doamne, Agatanghel, într-o nevoință sa, cu nuna nestricăciunii, a dobândit de la tine, Dumnezeul nostru, că având puterea ta pe chinuitori a învins, zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lui, mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe vestitul între mucenici, lauda luptătorilor, pe cel ce s-a arătat și cu fapta și cu numele ca un înger, astăzi cu bucurie să-l cinstim și cu credință să-l fericim. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Învrednicitul te-ai preamărite de strălucirea mucenicilor, privind pe Sfințitul Clement luptând cu mare îndrăzneală la Roma, cu care, împreună adunându-ne, cu credință te cinstim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, omorându-te pentru întreaga lume fericite, ai alergat înaintea oamenilor, propovăduind omorârea Dătătorului de viață și chinul răbdând, te-ai învrednicit acum de viața cea veșnică. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Născut ai Fecioară pe Domnul, care s-a întrupat pentru negrăita milostivire, pe acela iubindu-l Sfântul Agatanghel, ca un fără de trup s-a făcut, luptându-se în chip minunat. Cu el împreună te lăudăm pe tine. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Laud ostenelile tale, cele nemărginite, prea fericite, suferințele și multele chinuri, bărbăția, sfâșierile trupului și moartea, prin care te-ai învrednicit de viața cea veșnică, înțelepte mucenice Agatanghel. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. După nenumărate chinuri și dureri, bătăi cu toiege și jupuiri de piele, purtătorile de biruință, ai fost dat înecului în mare preamărite, din care ziditorul tuturor pe tine te-a izbăvit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu putere tinerească și cu bărbăție ai răbdat, viteazule mucenic, arsurile frigurilor, pe când ți se ardea trupul și ai primit de sus roa răbdării, Sfinte Agatanghel. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. O taină minunată, în ce chip Fecioara s-a arătat, mai desfătată decât cerurile, încăpând în pântece fără de strâmtorare pe cel negrăit. Întăritu s-a inima mea întru Domnul, înălțatu s-a fruntea mea întru Domnul meu, lărgitu s-a asupra vrăjmașilor mei gura mea, veselitu m-am întru mântuirea mea. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Suferind chinuri cu multe dureri, viteazule mucenic, ai sfințit tot pământul cu curgerile sângelui, bucurându-te împreună cu Dumnezeescul Clement, de Dumnezeu cugetătorule, Sfinte Agatanghel. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Spânzurat ai fost pe lemn, întocmai ca Domnul Hristos, și ți s-au sfâșiat coastele cu ghiare de fier preamărite, înspăimântând pe toți cu răbdarea, înțelepte Agatanghel. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Mărind pe Hristos, purtătorii de biruință, Sfântul Clement, cel preales, și Sfântul mucenic Agatanghel, cel pururea lăudat, locuiau în turn de veghe ca niște paznici ai poruncilor dumnezeiești. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, fericimu-te pe tine, pururea, născătoare de Dumnezeu binecuvântată, prin care ne-am învrednicit de mărire și am dobândit din nou raiul cel dintâi pe care îl pierdusem.
Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înflăcărați fiind de focul dragostei făcătorului tuturor, ați fost aruncați în var înfierbântat, bunilor biruitori mucenici. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Podoabă prea frumoasă a celor luptători, v-ați arătat, smulgându-vi se pielea trupului nebiruiților mucenici. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Întins fiind pe grătar și fript pe jăratec, înțeleptule Agatanghel, pe înger ai înspăimântat, când au văzut luptele tale, și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Tu, cea neispitită de nuntă, arată-te, izbăvindu-ne de ispite, de primejdii și de întristări, pe noi, cei ce cu dragoste te lăudăm. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cugetătorule de Dumnezeu luptătorule, laudă de mulțumire ai adus lui Dumnezeu, că aruncat în cuptor, ca odinioară, tinerii cei robiți, ai primit rouă din cer, prea-nțeleptule Agatanghel. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întărindu-ți mintea cu bunele vestiri, cele primite prin îngeri, ai suferit cu ușurință chinurile și durerile, ca și cum altul ar fi pătimit. Sfinte Agatanghel, cel cu cuget vitejesc! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfințita voastră pereche, văzând-o amăgitorul înțelepților, v-a strâns în legături și v-a lovit cu chinuri și v-a închis în temnițe, dar a rămas de râs la împotrivirea voastră cea nestrămutată. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. De trândăvia somnului celui aducător de moarte, scapă-mă, preacurată, și mă întărește, stăpână, a priveghea spre laude dumnezeiești și spre fapte bune, ca să te măresc cu dragoste. Într-o noianul vieții, cu faptele mele, m-am coborât în adânc, ci, ca Iona, cel din chis strig către tine, Fiul al lui Dumnezeu și cuvinte, te rog, scoate-mă dintr-o adâncul răutăților. Mlădiță cinstită a viței lui Hristos te-ai făcut, prea lăudate mucenice Clement, biruitorule în multe lupte. Pentru aceasta, cu cel ce împreună ai pătimit, ai strigat, Hristoase, tu ești bucuria mucenicilor. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întocmai ca doi luceferi pururea fericiți, marele Clement împreună cu sfântul Agatanghel, risipind întunericul necredinței vrăjmașilor celor răi, luminează biserica din destul cu lumina nevoinței lor. Pe aceștia cu mare glas să-i lăudăm. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Bărbătește, ai îndurat sfâșierile și toate întreitele valuri ale chinuitoarelor dureri, rănind cu rănile trupului tău pe vrăjmașii cei văzuți, mucenice preamărite, părtașule al pătimirii lui Hristos, locuitorule împreună cu îngerii și lauda mucenicilor, Sfinte Agatanghel. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Bucurându-te ai răbdat, înțelepte, întocmai ca unul fără de trup, arsurile cele înfricoșătoare ale plumbului, care a fost vărsat asupra dumnezeescului tău creștet și pe care l-a ars în întregime mucenice Agatanghel, ostașule al lui Hristos. Pentru aceasta cu credință te lăudăm. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, împărtășit-o te-ai, Fecioară, de taina cuvântului celui de netâlcuit, că fără strâmtorare ai încăput pe Dumnezeu, cel ce este neîncăput întru toate, și l-ai născut, cu lapte l-ai hrănit, vrând să ne mântuiască pe noi, care te mărturisim pe tine,
născătoare de Dumnezeu. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu picăturile sânjuirilor tale, stingând focul necredinței, ai adăpat prea lăudate Biserica lui Hristos, care înflorea cu credință și laudă neîncetat, după vrednicie, ostenelile tale cele mari, luptele și vitejiile cele strălucite, înțelepte Agatanghel. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfântul Clement, cel preales, și dumnezeiescul Agatanghel, deopotrivă, au luat cununile biruinței. Pentru aceasta, stând într-o înălțime înaintea celui ce împărățește peste toți, ne sunt nouă, ocărmuitori și izbăvitori, binecuvântând și lăudând neîncetat pe Domnul. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Asemănându-te tinerilor care au stins văpaia, ai intrat în joc purtătorile de biruințe, ca fiind fără de trup, aprins fiind de râvna dragostei Domnului, înțelepte Agatanghel, și cu aprindere strigai, binecuvântați neîncetat toate lucrurile Domnului pe Domnul, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Mânghiere tare și nădejde nedezmințită, cetate nebiruită și dumnezeiască apărare, te are pe tine poporul tău, cel ce te laudă, Fecioară, și mântuindu-se strigă cu toată râvna, binecuvântați neîncetat toate lucrurile Domnului pe Domnul. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Toate le-a așezat cu înțelepciunea ta, Stăpâne, și fundul pământului iarăși precum știi l-ai întărit, înălțând temelia lui pe ape nemărginite. Pentru aceasta toți strigăm cântând, binecuvântați neîncetat toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca o pereche frumoasă, arătându-se Sfântul mucenic Agatanghel cel preamărit, împreună cu Sfințitul Clement cel viteaz, s-au împodobit cu veșminte mucenicești și acum stau înaintea lui Dumnezeu, Împăratul tuturor, purtând cununi de mărire împreună cu cei fără de trup. Sfinte mucenice Agatanghel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nu ți-a fost milă de trupul care în multe vremi a răbdat chinuri cumplite, dorind după bunătățile pe care le-a gătit Dumnezeu, dumnezeștilor săi slujitori, cu care împreună petreci, sfinte mucenice Agatanghel, bucurându-te în veci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pământul prăznuiește și cerul dănțuiește, cetele celor fără de trup se bucură și inimile credincioșilor cu cucernicie măresc astăzi pomenirea ta înțelepte, întru care pe cei ce te cinstesc izbăvește-i de toată bântuiala cu rugăciunile tale. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, luminezi lumea preacurată, răsărind oamenilor lumina care a strălucit mai înainte de veci din Tatăl, mai presus de gând. Drept aceea îți strig, izgonește curată din inima mea întunericul gândurilor celor fără de rânduială, ca să te laud pe tine. Făcuta tărie cu brațul său, surpata pe cei puternici de pe scaune și a înălțat pe cei smeriți, Dumnezeul lui Israel, întru care ne-a cercetat pe noi răsăritul cel dintr-o înălțime și ne-a îndreptat pe calea păcii. Ca pe unul ce ai fost înger, cu lumini date de Dumnezeu, lăudându-te cu cernic, săvârșim pomenirea ta, sfinte înțelepte Agatanghel, lauda mucenicilor. Ajutătoarea nebiruită a celor întristați și solitoarea nemijlocită a celor fără ajutor într-o necazuri, izbăvește-mă din nevoi, nu mă trece cu vederea
ajutătoarea tuturor. Văzând pe fiul tău spânzurat pe lemn, preacurată fecioară, sfâșiindu-ți-se inima ta, ca o maică strigai, vai mie, cum ai apus, lumina mea cea veșnică! Pentru rugăciunile Sfântului Mucenic Agatanghel, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.